Ok, deci bună lume, sunt Matey. Astăzi facem Ghicește Trapperul cu Psych, Mario și special guest Berechet. Dă-i cu regulile. Avem 5 participanți, dintre care doar unul e cu adevărat trapper, dar toți trebuie să ne convingă că sunt cel adevărat prin mai multe challenge-uri. Dacă reușim să prindem trapperul real, am câștigat. Dacă nu, am pierdut. Invitatul special de azi e Berechet, alături de cel mai calificat cățeluș din România, Kai. Mare pace pentru beta squad de la care m-am inspirat cu conceptul. Apăsați neapărat butonul de like ca să vă că vă place seria. Abonați-vă neapărat toți cei care sunteți noi și scrieți-mi în comentarii ce invitați mai vreți să avem, pentru că asta e o serie de durată. Fără alte discuții, să intre invitații, nu? Hai să vedem, Dulceață, dă-le drumul. Tras băieții, ui. Hai să vedem, ok. Băi, uite mă, e cagulat pe toți. De ce e costumat? Nu știu, dar mie îmi place de la cu pantalon galben, nu știu, mi pare așa mai tare. Prezentați-vă, hai să vedem. Numărul 1. Salut, sunt Pompieru și fac trap de 5 ani acum. Așa. Bă, are experiență, ești nebun, eu fac YouTube de 2 ani jumate, 3. Și eu fac tot de 5 ani. Ok. Și ce trap cânti? Clasicul. Clasic? Da. Hai să vedem, 2. Te pup, frate. Te pup, salut, numele meu e Body, fac trap din clasa 9, mai exact din 2018. M-am apucat la ore, nu aveam ce să fac, mă plictiseam și sunt pe partea mai mult de drill. Ok, o dai pe drill. Bă, mi se vede, pare se mai vede. convingător, bă, Da, nu și știu mie. de tine. Da, și mie. Bun. Ok, numărul 3. Care zici că e counterul de pe CS? Vă pup, eu sunt Ryan. Nu, el era Ryan. Așa. Te cheamă ca pe cameramanul nostru, ce coincidență. Fac trap de 2 ani jumate, pe stilul ăsta mai de Lil Baby, așa cu... Ah, Khalil Baby. Ok. Mumble rapper. La prima vedere, ce mai mult mi-a plăcut de lăutarul, de băiatul ăla mic, avea așa hazul pe el. Te pup? Eu sunt G-Shock, fac muzică de 3 ani, fac trap, învăț și eu cum e trap-ul. Așa. Și discursul meu e că mă cheamă G-Shock pentru că ating punctul G și sunt șocant. Ok. Bun. Salut, sunt G, fac drill de un an de zile, dar versul scriu de mic din generală. Ok, deci tu ești G, avem G și G-Shack. Bine. Hai să vedem, nu știu ce întrebări aveți pentru cine nu v-a convins cel mai mult. Pe mine unul mi se pare cel mai sas. Și la mine, primul parcă. Zi mai multe despre tine. Ce vreți să știți? Când ai fost ultima oară la studiu? Săptămâna trecută. Săptămâna trecută? Da. Cu cine ai avut sesiune? Îți zic cine e? Da. Băia Ghețu. A răspuns, nu cu Guess Who, cu Ghețu. A răspuns un pic cam încet, parcă nu știu ce să zic. Da, și mie îmi pare. Și cât ai stat la studio? 5 ore, Bă, 5 ore? Da. Ai terminat piesa Mix Master tot, nu? fără mix. Fără mix? Da. 5 ore ți-a stat să scrii? Ne-am lălăit mult. Ați fumat. Hai să-i dăm cu următoarea rundă și vrem să vorbim mai mult despre cum v-ați apucat voi de trap, cum v-ați apucat, de unde a pornit totul. Să începem cu Cinciu. Cum te-ai apucat G de trap? Păi eram în generală și eram clasa a 5-a, stăteam cu băieții mai mari de a 7-a și a 8-a și atunci era trendul cu Battle MC, când erau Bonel, cu Nelly, știi ce zic? Da. Erau oamenii foarte fierți pe ei și dădeau battle-uri afară și mi s-a părut gen interesant Genial. ce făceau și am zis, bă, hai să mă apuc și eu să scriu versuri și puii mei, am continuat pe partea Câți asta. ani ai? 21. Păi dacă l-ascultai pe Bonel și pe Nelly, cum de nu te-ai apucat de rap? De ce fix trap? Că nu am avut, să zic, niciodată tupeu să arăt ceea ce scriu, pentru că erau chestii mai personale, știi ce zic? Da, era lumea foarte închisă în ea atunci. Dar n-ascultai trap din afară, efectiv ascultai Bonel și Nelly și ai zis mă apuc de trap. Doar rap ce era atunci. Ok. următorul. Bun. De unde a început totul? Mi-a adus maică mea un laptop, acum 3 ani, primul meu laptop. Cum nu-mi plăceau jocurile, am zis hai să văd ce pot face altceva. Și am dat random de muzică, cum și ascultam. Ce ascultai? Connector, astea, ce erau pe televizor, pe UTV. Mă uitam la ei și ziceam că și eu vreau să fiu așa. Câți ani ai tu? 20. Și eu făceam la fel, ce crezi? De acolo m-am inspirat și am zis, bă, hai dă Și am luat felul ăla și de acolo mi s-a dus De toți acolo a anii. început istoria, cum ar veni. Da, și that's it. Ok, hai să vedem. Băi, eu am avut tot timpul în familie tendințe cu muzica. Bunica mea a fost lăutar și de mic știam să cânt și la acordeon și chestii, dar nu mi-a plăcut așa mult treaba asta. Știi să bați la tarabană? Ăsta minte. Tarabană nu știu, nu. Ăsta minte 100%. Mi se pare A zis de cumva realist. acordeon după asta. Păi mi se pare cumva realist că e Păi cel mai nu, netrepăr că- dintre toți. Dacă vezi tu și-au pus cagula cum trebuie, ăsta Da, lăutar da, fiind uite și tu, și-a pus cagula de sare pe stop. Da, să-l ajute așa, ok. Și care e numele tău, Ryan? Ryan, da. Ok, nu știu. Doar atât, asta e povestea? Păi stai așa, tu vii din familie de lăutari și te-ai apucat de trap? Gen, nu mi-a plăcut treaba asta. Da, mă, se întâmplă. Am încercat-o pe rap, nu mai ieși pe rap și... Și te-ai regăsit în trap. Da. Adică tu de la muzică lăutărească ai ajuns direct la chelu. Nu, chiar n-a fost tranziția chiar așa, dar când eram foarte mic, Toată lumea asculta, mă, când era mic Chelu. Eu pe mine nu, că nu mă lăsa mama. La Nu chelu. te lăsa mama ta? Nu mă lăsa mama, ascultam pe ascuns dacă ascultam, dar nu prea ascultam muzică, nu-mi plăcea muzica. Hai să vedem, deci cum te-ai apucat? Băi, m-am apucat în clasa 9, cum am zis, acum 5 ani de zile. Eram la ore, mă plictiseam și în perioada erau foarte mulți care scoteau piese mai puțin reușite, dar totuși ajungeau în tendințe și rupeau, făceau numere. Am început să scriu la ore, tot a pornit dintr-o joacă. A început să mă prindă chestia asta și am ajuns să-mi sacrific nopțile, pentru că fiind și perioada cu liceu, oricum eram destul de creativ. Acum ai terminat liceu. Da, n-am terminat.
terminat. Câți ani ai? 22. 22, adică asta în clasa a noua. Clasa nouă acum 5 ani, cam așa, da. Lucrezi? Nu, fac inginerie de sunet. Bun. Adică lucrezi. Și tu nu cânti? Gen doar faci inginerie de sunet, nu ești trapper? Își face pentru el. Nu, asta a pornit pe parcurs ingineria de sunet. Mă pasionează foarte mult partea asta de muzică. Hai, te joci cu emoțiile lor, Păi tu nu, încerci dar să-i mi- prinzi pe ăsta. Da, așa e eroare că face ghicește trapperul, nu ghicește inginerul de sunet. Da, dar tu poți să fii și trapper și inginer de sunet. În ziua de azi e bine să fii mai versatil, să faci și asta și asta. Ok, hai următorul. 1. E chill. Bă, sincer, la început era mai mult un hobby și nu eram așa. Cum era să zic că, bă, sincer, eu nu sunt trapper. Bă, sincer, eu nu sunt trapper, nu știu ce caut. Zi. Așa, deci era mai mult un hobby, ca să vă zic. N-am luat bacul și am zis că trebuie să fac ceva să reușesc. Bă, e sincer, măcar. Frate, cum să zici asta pe un vlog? Mă rog, așa. Oricum, are ca gură. Nu, mă, el nu e trapper, minte, sigur. Ok, deci Că n-ar am- zice nimeni Da, asta pe nu un vlog. cred, N-ar vreți să zice nimeni votăm? asta pe un vlog. Vreți să votăm, da? Da, mă, da, este și eu zic la fel. 1, tu zici? Este Eu zic deja. 1. Și eu zic 1, tu ce zici? Bă, oricum e majoritate deja la voturi, dar zice Deci- între 1 și 2. Da, hai să vedem. Băiatul pare mai suspect. 1 a dat cel mai așa, deci 1 ne pare rău, ești eliminat. Te salutăm. Mamă, pa, ceau. Au mai rămas încă 4, deja. Bă, dar stai așa, probabil asta nu e o întrebare dintre probe, dar hai să vedem care e cel mai îmbrăcat trap așa shit dintre ei. Care mi se pare cel mai trepăr dintre toți? Da, zi Berechet, zi tu, că tu ești trapper. Ăla tot cu galben, așa ca mine. Și mie, 3. Parcă e singurul de știe să poarte ca gula. Nu știu, Lăutaru mi se pare mie cel mai suspect momentan. Bă, la un moment dat m-am uitat la tine și parcă tu erai pe altă planetă, te uitai altundeva. Am vrut să-i analizez din cap până în picioare cum sunt îmbrăcați, cum se comportă, ce gesturi au. Hai să mergem cu următoarea întrebare. Care a fost cea mai ciudată întâmplarea voastră cu un fan? Băi, venisem de la un concert Minte. la Costenești, la Vlad Arena. Eram cazat la aproximativ 2-3 km de concert și am plecat, mă urmărea o fană, era cu o prietenă de ei și a ajuns până la cazare, am urcat sus și mi-a spus că uite, eu mă pricep foarte bine să stau curat în cameră și dacă vrei poți să te ajut, că știu că voi trepăreștia sunteți cam dezordonați înainte de concert și vă lăsați toate astea împrăștiate. Și am zis, da, ok, poți să vii să mă ajut să-mi strâng și mie blugia de acolo. Am luat-o cu mine în cameră și m-a ajutat. Exact, și am zis, băi, altă variantă de băgare în seamă nu ai avut, adică sunt atâtea, știi, decât să mai cu vrăjeli de astea. Spune exact ce vrei de la mine și așa mai departe. Și mi-a zis că da, că uite, eu te urmăresc de foarte mult timp și doar printr-o minciună puteam să ajung la tine și puteam să mă bag cu tine în seamă. Am înțeles. Ok. Am apreciat originalitatea. Bă, nu știu, mi s-a părut compunere de asta de clasa 5-a. Da, apreciez Nu, frate, e originalitatea. adevărat. Eu știu că eram și eu la Vlad Arena. Nu mai știi? Tot în perioada aia. Da, eram tot și eu am Exact. cântat. Păi și stai așa, și ai cântat tu la Vlad Arena sau ai fost cu cineva care a cântat la Vlad Arena? Ai fost pe line-up? Nu. Ai fost special guest? Ceva de genul, exact. Ok, hai să vedem următorii. Următorul, că și domnul pare suspect. Da. Și Lăutaru. Lăutaru pare și mai suspect, sincer. Zi, frate. Așa, bă, eu n-am avut întâmplare cu fan, că nu prea am fan așa mult, dar cea mai așa întâmplare a fost cu un bodyguard care nu m-a lăsat să cânt. Zi o întâmplare ciudată cu un fan. Păi da, am zis că nu prea am fan și nu m-a lăsat să urc pe scenă și ne-am îmbrăcinat așa, a început să ne luăm la flegme, până la urmă a venit organizatorul și a zis că pot să mă bag. Asta a fost singura chestie, n-am ceva mai... Fan n-am momentan, dar... Sună mai credibil așa, zis că n-are fani, că așa. Sună mai ok față de... Eu pe ăștia cu fanii cam știu. Ok. Toți la fel ca el, nu prea am, dar am avut o întâmplare după un concert. A venit o tipă, mi-a dat mesaj și am zis da, poți să vii la mine la hotel. Voia și ea să facă gură. Am luat-o și a stat o zi întreagă cu mine și după ce a plecat și-a tatuat numele meu pe... Nu se Adevărat? poate, dacă mi-a răspoză, stau... Fără ca tu să știi? Dacă mi-a răspoză, Dar ce ați vin cu vorbit? tine până la finalul clipului. Dar ce ați Înțeleg. vorbit? Nu știu, îi plăcea de mine, direct. Așa rău? Da, dar gen ce subiecte ați vorbit? Să vorbesc și eu. Nu știu, am băut nu știu câte sticle de bumbu. Nu știu câte sticle în doi, păi tu îți dai seama cum erau oamenii mei rachetă, nu mai Da, și nu eram doar eu, vă dau un spoiler, eram doi. Și nu i-ai zis, bă, să mor tu statuezi numele meu acum. Nu i-am zis eu, m-am trezit pe story cu numele, dar nu e neapărat a meu, e mai complicat la ce fac eu. Bă, dacă e for real întâmplarea, e genial, ești nebun la cap. Da, momentan mizez pe 4. Gen. După care pariei? Pe G-Shock, ăla cu pantalonii galbeni. Bă, și asta pare cam, nu e prea credibil, așa, a dus-o cam în extremă E la ceva sfârșit. foarte extrem, adică cine ar face Adică așa? mă așteptam să zică că au făcut ceva, știi? Și a zis că s-a tatuat. Acum nu știu dacă e adevărat sau din ăla... Temporar. Ok. Ok. Ah. Totuși, fanii. Totuși, chiar da, tare, da. Și ultimul? Și eu n-am avut o întâmplare prea ciudată, pentru că am zis, m-am apucat doar de un an de zile și am avut 2 sau 3 concerte. După ce am terminat concertul, am plecat, nu-mi place să stau așa între foarte mulți
mulți oameni, știi ce zic? Mai bine mai retras cu câțiva tovarăși la un apartament, o sticăre ceva și cam atâta. Nu, n-am avut când. Deci n-ai avut nicio întâmplare așa ciudată? Nu, nu. Adică te-ai apucat în a 5-a de scris versuri. Da, dar nu a fost ceva neapărat constant. Adică au fost mai multe perioade. Păi da, mă, dar câte perioade să ai 9 ani, frate? Adică mă gândesc, suspect, nu? Frate, eram copil, nu știam neapărat ce vreau. Dar cum a venit după 9 ani intuiția asta să zici, da, mă, acum apuc, după 9 ani, acum vreau. Susținerea unor tovarăși foarte buni. Ok. Dacă el era trapperul, ar fi zis că s-a întâmplat ceva cu un fan, chiar dacă nu are așa mulți fani și nu e așa, ar fi zis ceva mic. Nu cred că ar fi zis că nu s-a întâmplat nimic cu niciun fan la întrebarea asta. Tot timpul ăsta îmi doream ca Cinciu să fie mângâlât. Nu știu de ce aveam impresia că seamănă. La ce eveniment s-a întâmplat treaba asta? Săptămâna trecută am cântat în deschidere la Gheboasă la Petroșani. Păi și cum ai ajuns tocmai la Petru? Ești din Petroșani? Păi acolo am fost chemat. Păi dacă l-au chemat să cânte în deschidere, normal că... Păi și cum mă te cheamă din București să cânti în deschidere la Petroșani? Păi da, frate, și se duce, nu? Dacă te cheamă cineva pe tine când erai tu la început să cânti până în Petroșani, gen. Stai liniștit că mergeam. Bă, la început, da, chiar te duci. Ok, hai să votăm. Eu votez 3. Să-l dai afară pe 3? Eu zic Lăutaru, gen. 3. Votez eu. Eu zic 2. 2? Da, 200%. E prea trasă de porc cu Vlad Arena, cu... Da, 3. 3 și eu. Ce zici, Berechet? Tot 3, gata. Treiule, Treiu. mi-a făcut plăcere, Lăutare, te pup, kiss you. Bun, hai să dăm cu runda 3. Care a fost ultimul vostru concert? A fost în centru vechi, acolo în Beluga, dacă știi. Și cam câtă lume a fost? Nu știu să zic, 100 de persoane sau ceva de genul, 150 maxim. Bă, bine. Era un club, nu? Bănuiesc că nu era momentul tău. Na, câți au venit atunci? Ai cântat în seara aia, cum ar veni, ți-a dat microfonul și... Da. Ai făcut MC sau chiar ai cântat piesele tale? Nu, am avut piesele mele, că mă știam cu un manager de acolo. Și aveai tu stick-ul, nu? După tine. Sau mă rog, cineva cu tine. Le-ai luat de pe YouTube, cum a... E nu, că am un stick, gen, la mine mereu, cu mai multe chestii. El ai și acum? Da. Ia arată-ne. Ia uite, că l-are la el, ești nebun. Îl are non-stop. Păi nu știi niciodată cum te întâlnești cu un producător. Ok, Bă, Un valid. concert. valid, pe bune. Nu, că sunt mai multe chestii pe el, nu doar piese. Oh, shit. Bitcoin. Realist, chiar bun. Următorul. Care a fost ultimul tău concert? Beach Please. Oh, mare rău, nu? Ok. Pe ce stage? Pe Sunrise. A, pe ăla cu cortul. Băi, eu cred că al doilea vrea să iasă. O da așa în extreme, a zis că Beach, nume please. tatuat, beach, please, direct. La ce oră ai cântat pe Sunrise? La 10, cred că. Bă, Seara? nebun bombo. Tare rău, eu am cântat la 2 noaptea. În ce zi? Cred că a treia, ultima. Managerul meu se ocupă de tot, eu doar mă prezint. Ai și manager? Da. Bombă. A zis că are și manager, a cântat și la beach. Dacă e adevărat, mi se pare wow. Bă, sunt curios de 3, că deja e bătălie între ei. Ia, când a fost ultimul tău concert? Băi, ultimul meu concert a fost acum aproximativ 2 săptămâni la Arenele Romane, într-o sâmbătă. Stai, puțin, scuze. Băi, dar de ce le dați așa de extreme? Direct, arenele romane, beach, please. Bă, frate, mai știam și eu din versuri de la Shelig, bam, sold out la arenele romane, de la astea, adică mi se pare că trebuie să fii destul de șmecher să ai concert la arenele romane. A fost gen al tău sau... Da. Nu, n-a fost. Stai. Nu, a fost concertul meu, da. Ah, concertul da. meu. Pe Sold out. Mai exact pe 21 octombrie, într-o sâmbătă. Bun, deci el minte, nu cred că a fost. A avut Bă, la concert Arene singur Romane? la arene? Păi știam, ești nebun. Bă, cred că e cam insane să ai acolo. Da, Deci, în concluzie, și eu zic, dintre toate narațiunile care au fost, da, primul afară. te-am pupat. Te-am pupat, ne-a făcut plăcere. Bun, ultima rundă, am în vedere că unii dintre voi poate nu vreți să dați freestyle, puteți să alegeți între ori să faceți freestyle, ori să ne dați un snippet scurt, rău de tot, de la orice piesă a voastră. Pun eu una. Ok, snippet? Da. A, îl știu pe Thundercat. Bun, ok, da. Gata, eu m-am convins. Tu ce vrei să arăți? Bă, de la freestyle nu dau și n-am nimic în telefon, că de-abia l-am schimbat. Deci ai zis că n-ai nimic, ai doar pe stick, nu? Am zis că pe stick am doar beat-urile, atâta. El e producătorul lui. În momentul în care ai zis că nu mai are muzică pe stick, că n-are alea, mi s-a tăiat filmul și am zis nu frate, nu se poate, asta e. Bine, hai, votăm atunci. Bun, atunci e clar, clară, nu? vere. E clară, da, clar. 100% clar. el. G-Shock, da, și eu zic tot așa. G-Shock. Nu, și tu zici tot așa. G-Shock. Ok, bun. Bă, dar G-Shock nu-i ceas? Ok, atunci a doi, frate meu, te-am eliminat, G. Îmi pare rău, e și așa. Lasă că tu trebuie să cânti, nu? Ok, bun, deci câștigătorul, să vedem dacă am dat greș sau nu, nu? Să intre tot chat-ul. Bun, atunci ne-am strâns toți, trapperul real să facă un pas în față. Era de așteptat, era Nu de sunt așteptat. trapper neapărat. Dați-vă și calculele jos. A, îl știu, mă. Noi niște... Bun, așa, gata, n-ai... Cum de nu mi-am dat seama? L-O-V-E Baby, spune-mi dacă vii Dar eu nu mi-am dat seama la început. Dar nu e numele lui real, G-Shock. Nu e, e... Sweet Boy Tando, vă pup aici. Găsiți pe YouTube, îl găsiți pe toate alea. Bun, frate, bun, oricum s-a descurcat. Bă, vezi și că la cu- început chiar am zis că e la mișto, că glumește și cu așa. Dar nu mai cu știu Beach care a Please. fost Ai cântat la Beach Please. Băi, a cântat la Beach Please, Vorbiți dar la nu știu dacă asta reală. Aia cu tatuajul chiar e reală? Nu pot să cred. Băi, nu se poate așa ceva.
Crazy. I can't handle this, bro. Acum am gagic oricum, gata. Cât de tare a fost. Da, cam asta a fost. Mulțumim tuturor care v-ați uitat. Ne găsiți pe Instagram Berechet.mu, Su1KFN, Darius Fumeti și Mario Negrilă. Găsiți Instagramul la Băieți pe Fundal. Dacă vă place, o să vă țin tot așa, invitați top. Urmează serii!